Ceau, sunt Marlen, fata Oanei de la Săvări Urbane. Iar ce am aici în fața mea este ceva ce dărâmă tot ce înseamnă valută, tot ce înseamnă criptomonedă, aur, avem zacuscă. Dar nu orice zacuscă, zacuscă rețeta bunicii mele. Care e minunată și nu sunt singura care spune asta, ci și milioane de cititori și chiar și persoane care au încercat-o din alte țări. Așa că haideți să vedem cum am ajuns aici și să ne pregătim cum trebuie pentru iarna asta. Pentru rețeta de zacuscă de vinete, rețeta bunicii mele Ami, avem nevoie de 3 kg de vinete crude pe care noi după aceea le-am copt, iar după am rămas cu 1,5 kg. Vă lăsăm link în descriere să vedeți exact toți pașii și tot procedeul. Vom mai avea nevoie de 1,5 kg de ardei roșii, pot fie capia sau gogoșari, pe care i-am copt, iar după ce îi vom curăța și de semințe și codițe, vom rămâne cu 750 de grame. Pentru acest procedeu veți avea de asemenea linkul în descriere. Apoi, pasata de roșii, care este un suc de roșii mai gros. Făcut de noi în casă. Făcut de noi în casă, cam un litru. Da, asta cam 3 borcane și metoda de preparare a pasatei o găsiți în descriere. 500 ml de ulei de floarea soarelui, 4 lingurițe de sare, am 2 de piper boabe, zarzavaturi, 2 cepe mari, avem aici cam 3 morcovi, niște țelină. Asta este nota specială dată de mama Ami, de bunica ta, acestei zacuști, și anume exact legăturica aia de zarzavat, jumătate de kil, care dă o dulceață deosebită. Și după cum se vede, nici ceapa nu este foarte multă. Cât avem? 500 de grame de 500 ceapă. De grame, chiar am cântărit alea două, da. cepe au 497 de grame. Și 2 frunze de dafin. Ce e de remarcat? Faptul că nu avem ceapă foarte multă și nici ulei foarte mult. Pentru că alte rețete conțin de 2 ori mai mult ulei. Deci zacusca noastră nu e foarte grasă. Haideți să trecem la treabă. Am decojit și spălat zarzavaturile pentru zacuscă. Le vom tăia în bucăți mari, nu trebuie să fie mici, iar apoi le vom pune la călit cu un pic de ulei și sare. Un pic de sare, da. Ele oricum vor fi trecute ulterior prin mașina de tocat, așa că nu contează. Numai ele să aibă dimensiuni asemănătoare între ele, știi? Fă câte 2, dacă nu poți toate 4 deodată, că sunt destul de lemnoși. Fă 3 și mai faci morcovul după aia. Asta e că mi s-a blocat cuțitul ăsta. Așa. No, lasă deocamdată, fă morcovii. Da. Și pe urmă faci albitura. În general, asta este mai lemnoasă. Transferăm tot în tigaie. Cercăm inițial cu mâna ca să nu facem. Astea sunt bucăți mari și ușor de transferat, da. Așa, și oricum rondelele o iau la vale în toate direcțiile. Iar apoi vom pune cam 2 linguri de alea mari, dar din uleiul deja cântărit, da. Nu punem ulei în plus. Astea seria 500 de ml pentru toată zacusca. Deci să nu curgă, mai punem una bună. Așa, scurge bine. Și 2 prafuri bune de sare. Și acum mai dai drumul la plită la foc mic. Punem. Călirea morcovului și a zarzavatului le intensifică gusturile și aromele. Și să nu uităm că beta-carotenul din morcov este liposolubil, pigmentul, și se intensifică culoarea prin călire. Noi așa facem și la ciorbe. Și acum la foc mic, cu capac și amestecând ocazional, le sotăm cam 10 minute până se înmoaie. No, pune-le capacul și așteptăm. Și revenim. Zarzavaturile se călesc de vreo 5 minute. Scurge bine capacul acolo. Și acum amestecă un pic în ele și pune-le o cană de apă caldă, ca să aibă în ce să și fiarbă un pic, să se înmoaie bine. Și cu grijă. N-are, că acum nu chiar așa fierbinte acolo. Pune. Apă. Așa. Și poți să le dai foc un pic mai mare.
Și pui iară capacul așa pentru deschis, să le ia să se înmoaie și să șire, să fie un pic, să aibă când să ia saburii. Bun. Între deschis. Între deschis și continuăm cu Da, și ceapa. acum terminăm cu ceapa și trecem după aia la măcinarea legumelor, le trecem prin mașina de tocat carne. Nu, hai cu ceapa. Sunt persoane care trec și ceapa prin mașina de tocat carne. Când mă grăbesc fac și eu, dar acum mi hai să o lăsăm așa. Oricum la cât se va găti zacusca, ceapa asta se va topi, nu se va simți în zacusca. Da. Și o dăm deoparte. Cum trecem la macinarea celorlalte legume, avem aici atașamentul de tocat carne cu sită mare. Cu ochiuri mari. Cu ochiuri Și mari. cu ce începem? Cu ardei copți. Cu ardei copți, No, care dă avem drumul. aici. Punem ardeii. Acum să trecem și la vinete. S-au făcut de ajuns, ele oricum vor mai fierbe și în oală cu toate. Sigur. Momentan Așa oprim. al dente, dau un Da. gust extraordinar. Și nu, vedeți, sunt sprăjită, sunt înăbușită, n-au urme de rumeneală deloc. Le punem pe lateral, lăsăm să se răcorească, pentru că mai apoi, după ce s-au răcit, să le trecem și pe ele. Când îți călduță, le trecem și pe ele prin mașina de tocat carne. Momentan ce avem acolo? Ardei trecuți prin mașina de tocat și Vinetele. vinetele. Și acum ne vom ocupa de ceapă și luăm cea mai mare cratiță și o punem la încins la foc mediu. Chiar dacă nu o vom umple cu zacuscă, ce ne interesează este suprafața mare. Asta are cam 40 de centimetri diametru. De ce ne interesează suprafața mare? Ca să nu stăm să fierbem cu orele. Exact, avem vaporizare accelerată, adică scade foarte repede, se evaporă repede lichidul, zacusca scade rapid, fiind cu pereți înalți nu ne stropește și nu va fi un chin să stăm cu orele să amestecăm în ea. Și acum urmează să punem uleiul, restul de ulei Și cu ceapa la călit. Aici avem tot cei 400 ml ce au rămas de ulei, care Da. sunt acolo la legume. Îl turnăm Scurge bine. oală, Cratița. în cratiță, scuzați, Da. așa, și adăugăm ceapa. Nu știu că e un pic îngrămădită treaba, dar... nu Așa e știu când se cam. face zacuscă. Da, avem multe elemente, multe componente, în diverse stadii. Dă-i drumul la toată. Așa. Și acum, că se moaie bine ceapa, Acum adăugăm 3 lingurițe. Două. Două. Că erau 3 în total, 4. 4 sunt total, Da, una da, avem da, deja da. la zarzava, 2 punem și mai vedem că sarea o putem pune și la final. Și zic de ce, că o să scadă volumul Da, și atunci să rămână, de da. zacuscă și o să rămână foarte concentrată și o să fie mult mai sărată. Na, dă-i cu 2, puse Pune. așa de jur împrejur peste ceapă. 2 lingurițe de sare neodată pentru murături. Da. Cu lingură de lemn amestecăm. Și asta e singura etapă la care folosim un capac. Pentru că zacusca nu se face cu capac, doar etapa asta în care călim ceapa, o lăsăm la înmuiat. Acoperim cu capacul. Bun. Între timp s-au răcorit și zarzavaturile. Le punem aici, cu grijă că și tigaia e grea. Iar acum îi Ne dăm măcinăm și drumul. pe ele.
Apa s-a călit, Nu mai avem nevoie de capac, așa că îl punem deoparte. deoparte. Iar acum avem aici toate restul ingredientelor și le avem puse și în ordine. Vom începe prin a adăuga ardei copți, după care legumele. Da, dar în etape. Deci punem ardei copți și lăsăm vreo 5 minute la călit acolo Da. cu ceapa. Și pe rând, nu punem totul deodată. Nu. Și amestecăm. Și acum setăm și focul la mediu, că la ceapă a fost mic, acum mai dăm un 800. Și așteptăm să sfârâie și ardei. Și revenim. Amestecăm ocazional, bineînțeles. În faza asta încă nu e problemă, nu se arde nimic, Da. nu se lipește nimic. Acum a început doctorul să clocotească și punem zarzavaturile. Adăugăm, amestecăm și așteptăm iarăși până reajunge la fierbere. Cum următorul pas, vinetele și bulionul, sau în cazul nostru, cam un litru. Pasata, nu-i bulion. Fapt, Pasata da, de roșii pasata, groasă, da. făcută de noi. 1 litru ar trebui să fie. Nu, pune-le și pe alea acum cu vinetele. Punem tot aici. De preferat să luați și o lingură ca să și curățați borcanele De bine. data asta nu le clătim cu apă pentru că nu vrem să băgăm lichid. Când noi încercăm să facem să scadă totul, uite ce groasă e pasata, la următoarea să arăți cum curge. Ce înseamnă pasata? Cu lingura. Cu lingura scoate să se vadă. Amestecăm. Și tot acum, imediat pe vinete și pasata, punem piperul, boabele de piper, 2 lingurițe. am două pus lingurițe acolo. și frunzele de dafin. Pe aia mare pus să rupi în două. Dar să o lași totuși oarecum întreagă, nu o sfărâmăm. Adică în 2 bucăți mari. Da. Că după aia trebuie să le prescuim, că nu le punem în Da, borcan. să avem grijă. Când dăm de ele, să nu încercăm să le zdrobim. Și amestecăm. Deja începe să miroase zacuscă. Da, de acum începe distracția. Ar trebui să fiarbă cam 60 de minute. Dar dat fiind oala foarte mare, eu zic că în 30-40 e gata. Și acum trebuie să o amestecăm aproape constant, la început mai puțin, dar după aia începe să aibă reacția aia de magmă, de vulcan, de lavă. Nu lăsăm zacusca nesupravegheată, că vă puteți zugrăvi bucătăria după aia, o stropește până în tavan. Dar nici capacul nu-i pune, pentru că atunci se nu mai pune scade. capac. Că nu scade atunci. Deci orice ar fi, nu scăpați. Acum stăm și amestecăm. Semnul că zacusca este fiartă, o să vedeți, este când apar mici băltuțe de ulei la suprafață, când iese uleiul la suprafața ei. Nu încercați varianta cu capac pus pe întredeschis și trișat, că în 5 minute vi se lipește toată zacusca de oală. Am încercat eu asta, am zis că am fost o șmecheră. Că o las în pace, cu capacul pus pe întredeschis, nu. Trebuie amestecat. Asta e munca. Dar și ce rezultat după? Păi da, dar, repet, gândiți-vă aici avantajul major reprezentat de suprafața mare a cratiței. Totul va scădea mai repede, fierbe mai repede, se evaporă lichidele mai repede. Deci nu lucrăm în oală îngustă și înaltă, tip joben. Stăm 5 ore să fierbem. Revenim. Revenim. Zacusca a fiert cam 45 de minute. Este aproape gata. Și-a schimbat și culoarea. Încep să se vadă băltuțele de ulei. Să este gata. Bine, la noi nu se văd nu știu ce băltuțe, că nu e foarte mult ulei, dar nici nu e nevoie de mai mult. Uitați ce culoare faină are. Era deschisă bej la început și acum e roșie și faină. De acum arată zacuscă. Amestecă-tu numai bine acolo, să nu se prindă acum la final. Ăsta e avantajul cratițelor largi. Că totul scade repede. Uite ce abur iese și cum se vaporizează. Ce faină și cremoasă e. Nu e. De-abia aștept să gustăm pe un colț de pâine. La ce pune zacusca caldă, proaspătă. Acum putem prinde focul sau opri plita. O tragem de pe sursa de căldură și o lăsăm un pic să se Cam 10 minute, mai nici chiar așa fierbinte. Dar între timp am pregătit borcanele, după cum se vede. sterilizate. Și ele și capacele, corect, Marli. Eu la cuptor le sterilizez, vă las link jos în descriere. Am pus borcanele într-o tavă de metal ca să preia șocul termic. Am scos frunzele de afin, stați și le căutați, fiindcă nu se lasă. Nu le lăsăm în borcan, pentru că îți dai seama, o să numească una într-un borcan, de ce gust de acolo. Da. Nu.
Să iei zacuscele, da, fiind cu bine. Da. Și începem să îmbuteliem. Pâinea, care le arăt cum se numește, dolcer. Așa. Punem dolcerul, Și luăm cu bolonicul. bolonicul. Și acum ca să te învăț ca să temperezi borcanele, pune. Pune câte obiect fiecare? Da, pui câte un polonic în primul, te duci la al doilea. Pentru că zacusca se îmbutelează fierbinte. Și atunci, ca să dăm ocazia sticlei să se obișnuiască cu temperatura, punem câte un pic în fiecare, dar mai nu chiar în toate, dar așa în vreo 10 poți să pui sau... Dacă se întâmplă să punem un pic mai mult, e ok cât este pâinea înăuntru. După putem ușor să scoatem cu linguriță și să punem alt borcan. Numai să nu lingeți lingurița, atunci contaminați tot. Ca să le înfiletăm cum trebuie, ținem borcanul cu o mănușă sau cu o cârpă, ca să nu ne ardem. Și apoi strângem bine. Și putem pune cu capul în jos. Acum. Da. Și așa Ca și să vedem că nu curg, nu că se întâmplă ceva. Da. Am auzit o poveste că se face vid, nu se face vid. Și de tot așa mai departe. Cât se prinde scurt, nu pățiți nimic, dar când trebuie să țineți de el. Bine, bine de tot. Și le punem lângă colegul. Acum, pentru că sunt încă foarte fierbinți, le lăsăm așa pe masă și le vom acoperi cu o cârpă groasă. În schimb, dacă... Bine, acoperită bine, trebuie să le învelim, asta e așa. Da, așa, de acum demonstrativ. Dar dacă totuși preferați, puteți să le puneți la duns pentru o oră la 120 de grade la Cuptor. După care decuplăm cuptorul și le lăsăm acolo până dimineața. Sau câteva ore, vă lăsăm link în descriere. Și iată că ne-am pregătit și pentru această iarnă. Sau mă rog, în primele 2 săptămâni din iarnă, că la noi casă se duce foarte repede zacusca. Zacusca se duce în Olanda, la tine, așa? De fapt, da, și acolo se duce și mai repede. Da. Bă, nu e neapărat foarte greu să faceți, nici foarte simplu, trebuie un pic de dedicație, dar merită. Hai, cât e de bună. Merită. Nu ia vezi. Primul rând să-mi zici dacă mai miroase a fum. Simt ardei copți, vânăta coaptă ca lumea, afumată. Da. Acum îmi pare să nesărată ușor, dar o să vezi că mâine, după ce se răcește și apucă să stea și în timp, o să fie gustul ăla de sare mai pregnant. Deci încercați să nu se riscaul cu sarea când o faceți, pentru că pe aia nu mai este Sarea sare. este un conservant și asta e totuși un aperitiv, dacă mai nu trebuie să fie ocă. Da. Așa că nu uitați să vă abonați, like, un share, lăsați-le în comentarii câte borcane aveți în plan să faceți, să vedem care are camera mai brează și să ne revedem cu bine și la următoarea rețetă.